Salutare! Discutăm astăzi despre un alt subiect foarte important legat de un aspect pe care, dacă toată lumea l-ar înțelege și l-ar pune în practică, oamenii ar fi mult mai prosperi și ar avea toate șansele să atingă independența financiară. Astfel că tema pe care o dezbatem astăzi este cea legată de dobânda compusă. Când a făcut referire la dobânda compusă, Albert Einstein o numea a 8-a minune a lumii. Acela care o înțelege o câștigă, iar cel care nu o înțelege o plătește. Deși nu am găsit dovezi clare care să ateste faptul că acest citat chiar îi aparține lui Einstein, totuși, puterea acestei afirmații este de necontestat. În sprijinul acesteia aș vrea să-ți prezint următorul exemplu. Dacă presupunem că ai fi pus în situația norocoasă de a alege între a primi 1.000.000 de lei cash pe loc sau, în schimb, o monedă magică reprezentând un ban, dar a cărui valoare s-ar dubla în fiecare zi, timp de 30 de zile, ce ai alege? 1, 2, 3. Go! Primul impuls ar fi să alegi, bineînțeles, 1.000.000 de lei. Însă, dacă ai fi avut timp să calculezi, ai fi realizat faptul că, la finalul celor 30 de zile, moneda de un ban ar valora peste 5 milioane de lei. Iar dacă ar fi să transformăm aceste sume în euro, tu ai fi ales suma de aproximativ 200.000 de euro, în loc să alegi suma de aproximativ 1.000.000 de euro. Însă, aici intervine partea și mai interesantă. Dacă ai testa acest exemplu, ai observa că, în ziua 20, moneda de un ban ar valora un pic peste 5.000 de lei. Deci magia apare în ultimele zile din intervalul de 30, deoarece efectul compus se aplică unor valori din ce în ce mai mari. Astfel că observăm o creștere exponențială a valorii monedei, în ziua 30 banul valorând peste 5 milioane de lei. Oh my God! Wow! Dacă ar fi să transpunem tot ce am discutat legat de banul magic pe un grafic, observăm de asemenea că, în ziua 20, banul valorează un pic peste 5.000 de lei. Însă, magia se manifestă în ultimele zile odată cu acea creștere spectaculoasă, moneda atingând în ziua 30 valoarea de peste 5 milioane de lei, deci de peste 1 milion de euro. Bineînțeles, acesta a fost un scenariu nerealist, practic ne-am jucat puțin cu imaginația ca să întărim ideea acestui videoclip, pentru că în cele ce urmează vom dezbate două scenarii realiste. Înainte de asta însă aș vrea să vedem mai exact ce înseamnă dobânda compusă. Avem aici un grafic care reprezintă investiția pe 30 de ani a unei persoane care decide să pune deoparte 20 de lei pe zi și să investească. Coloanele cu albastru reprezintă investițiile constante ale individului din fiecare an în parte, deci se observă o creștere liniară, deoarece suma pe care acesta o investește în fiecare an este constantă. În schimb, coloanele cu portocaliu reprezintă dobânzile acumulate an de an. Se observă o creștere exponențială a dobânzii, deoarece persoana în cauză nu numai că primește dobândă la sumele investite în mod constant, ci și dobândă la dobânda pe care a primit-o în anii precedenți. Am determinat astfel ce înseamnă dobânda compusă. Am putea o defini ca fiind dobânda pe care o câștigă un investitor pentru investițiile sale, plus toată dobânda câștigată pentru dobânzile cumulate de-a lungul timpului. Apropo, eu nu sunt consultant financiar, deci te rog să nu iei decizii de investiții în baza ceea ce spun eu sau ceea ce a spus bunica sau ceea ce a spus pisica. Fă-o numai în baza unui studiu propriu amănunțit și asumă-ți deciziile luate. Acum, hai să lăsăm banul magic deoparte și să dezbatem două subiecte mai aproape de realitate. O să ne raportăm din nou la indicele S&P 500, al cărui randament mediu anualizat în ultimele decenii a fost de peste 10%. Pe perioade lungi de timp, deținerea pasivă a indicelui produce rezultate mai bune decât tranzacționarea activă sau alegerea unor acțiuni individuale. Astfel că, ținând cont și de inflație, randamentul mediu istoric anual este de 7%, procent pe care îl vom folosi și în calculele noastre. Astfel că primul caz este acela al unui tânăr de 20 de ani, fumător de altfel, care nu consideră că este prioritar să investești și preferă să amâne investițiile pentru alți ani. Astfel că, după scurgerea a 10 ani, adică la împlinirea vârstei de 30 de ani,
Acesta decide să facă o schimbare în viața lui și decide să se lase de fumat, cu gândul de a investi 20 de lei pe zi, echivalentul unui pachet de țigări, pe un orizont de 20 de ani. Asta înseamnă că va investi 7300 de lei anual, respectiv 146.000 de lei pe 20 de ani. Cu un randament de 7% anual, rezultă că suma totală acumulată va fi de 299.267 de lei. Și dacă facem transformarea în euro, asta ar însemna că va investi 29.200 de euro și va acumula 59.853 de euro, adică dublul sumei investite. Acum probabil te întrebi ce ar putea face el cu suma respectivă. Păi dacă ar lăsa-o să producă bani în așa fel încât să retragă doar dobânda anuală, asta ar însemna că va obține 1745 de lei pe lună, fără ca soldul să fie afectat. Avantajul acestei strategii este acela că te poți bucura de dobânda anuală până la moarte, iar portofoliul respectiv îl poți lăsa moștenire urmașilor tăi, aceștia nemai fi nevoiți să înceapă investițiile de la zero. Însă hai să luăm acum și un al doilea caz, acela al unui tânăr de 20 de ani, educat financiar, care învață din timp de avantajele dobânzii compuse și care decide să înceapă investițiile pe termen lung, mai exact pe un orizont de 30 de ani, echivalentul tot a 20 de lei pe zi. Asta înseamnă că va investi 7300 de lei anual, respectiv 219.000 de lei pe 30 de ani. Cu un randament de 7% anual, rezultă că suma totală acumulată va fi de 689.563 de lei. Dacă transformăm în euro, asta înseamnă că va investi 43.800 de euro și va acumula 137.912 euro, adică de peste 3 ori suma investită. Dacă la momentul respectiv individul decide să retragă doar dobânda anuală în așa fel încât să nu-i fie afectat soldul, acesta va putea obține un venit de aproximativ 4.000 de lei pe lună. Deci, din toate cele menționate, concluzia care reiese este aceea că investițiile, oricât de mici, trebuie începute de vreme în viața fiecărui individ, în așa fel încât acesta să poată atinge independența financiară la o vârstă rezonabilă. Iar în exemplele noastre, noi am luat numai sume mici de bani, însă în realitate fiecare dintre noi putem investi mult mai mult de atât. Deci imaginați-vă că sumele acumulate în timp pot fi mult mai mari. Acum, ținând cont de situațiile prezentate mai devreme, de data asta ești pus în situația de a alege între două scenarii realiste. Ce preferi, ca la 50 de ani să riști să te îmbolnăvești de plămâni din cauza fumatului sau să obții venituri pasive fără a mai fi nevoit să ridici un deget? Dacă ți-a plăcut acest clip, nu uita să te abonezi și să dai un like. Iar noi ne vedem data viitoare. Pe curând!